Sunt doctorul Frone Mugur, lucrez în clinica Oculus de aproximativ 10 ani. Sunt medic primar și m-am specializat pe patologia polului anterior. Efectuez consultații în vederea operației de cataractă, consultații generale și în special consultații în vederea chirurgiei refractive, adică operațiilor tinerilor pentru a scăpa de dioptrii, hipermetropii, miopii, astigmatisme. Lucrând în acest departament am ocazia să operez cu cel mai modern laser din România, MEL90, și lucrez de aproximativ 2 ani cu rezultate excelente. În plus, mai lucrez și cu alt tip de laser, laserul YAG, pentru tratamentul cataractei secundare și pentru tratamentul sau profilaxia glaucomului cu unghi îngust, iridotomiile laser. Mă bucur că am ocazia să lucrez cu cea mai modernă tehnologie laser excimer, ceea ce ne ajută să îmbunătățim foarte mult calitatea vieții tinerilor care se operează în clinica noastră.